știu. Daniel. Tu știi, Guri, că noi avem înghețată? Da. De unde știi? Cine știe? Știi ce? Joie. Joy. La ce preț? La 12 lei? 15 lei? 15 lei, 14 lei. Am un chef de ceva. Aoleu, mi-a spus. Stai gândil. Da, și la treabă. Nu, serios vorbesc. Da. Vreau să te gândil, nu știu ce, să fac ceva. Vorbesc foarte serios. Nu știu, m-a apucat așa. Ar trebui să fie o onoare pentru tine și să mulțumești în același timp. Pentru că eu, dacă gândit pe cineva, înseamnă că îl răsfăț și înseamnă că mi-e drag. Da. Da. Mie în copilații mici îmi place să-i gâdîl și să-i pupăței și să-i răsfăț așa. Asta e felul meu de a răsfăța pe cineva. Dacă vine să te gâdim, înseamnă că te drăgălășesc. Mulțumesc-te! Mersi. Cu plăcere. Deci după ce mâncăm, te gândi. Trebuie să anunțăm pe cei din staff să-i cumpere mâncărică lui Tică. Dacă rămâne o jumătate de zi fără mâncare, leșină moare. Asta e ultimul? Da. De acolo mai mănâncă asta și mâine, atât. Ia. Ia, de mai jos. Da. 2 zile maxim. Dar zici chiar 3. 3, 2. Unde simți slăbit? Nu să mă simt în fiecare zi, nu-i problemă. Vedem cât am stat să mănânc o felie de pâine. Mă simt fără energie. Trebuie să mergem la aer. Eu am o mare dilemă. O mare dilemă. Când vreodată am dormit eu îmbrăcată și am venit în emisiune? Nu știu. Când vreodată? În fiecare seară dorm în pijamale. Cum să vin în emisiune în aceiași ani? Asta cred că o să rămână o dilemă pe viață. Serios? O să mă uit la toate emisiunile să poate mi-aduc aminte. Trebuie să eliberați living-ul. Mulțumim! Corina, la valiera!
O spălat-o, da? Eu și pe asta, faci 10 drumuri, Raimond. Ia și pe asta. Așa, băi. Da. Pe cine are? Raimond, ia-le pe la 3 de acolo. Larry, în 2-3 zile se termină mâncărica lui Tică. Oana. Tina, faceți rochia. Era jumătate de fund afară. E bine, măi, bun. Nu are nicio problemă, poate să mi se vadă și fundul, că n-a... Mamă, deci mă trebuie să dea jumătate. Că și să vedea fundul așa. Era frumos sau Da! Da, arăți bine, tine. Da. Ce repede, dacă faci un bine, Dacă fac doar eu, adică.